Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi o să răspund la întrebarea de ce am spus că narcisicul este adictiv. Ei bine, și narcisicul, ca și celelalte tulburări de personalitate, mai puțin schizoidul, depinde de ceilalți. Depinde să primească hrană narcisică. Narcisicul nu poate funcționa în absența supply-ului, a hranei. Nu poate să-și mențină fantezia grandiozității atât timp cât cineva nu i-o susține. Narcisicul este social. El trebuie să obțină resurse. El nu poate să stea singur nici măcar o zi. Toată lumea lui internă, fantasmatică, se duce de râpă. Și ca atare, el depinde în totalitate să primească atenție, admirație, idolatrizare de la ceilalți din jur. Și după cum am spus de mai multe ori, nu este suficient doar partenerul sau partenera. Trebuie să fie mulți oameni. Cu cât mai mulți oameni îi validează fantezia grandiozității, cu atât el este mai convins că ceea ce ceilalți spun este real, adică ajunge să creadă și el. Aduc aminte, narcisicul a creat fantezia grandiozității ca un mecanism de compensare la anularea propriei personalități. Și a anulat eul real, care era slab, insuficient, suferent, rușinat, umilit, denigrat, și a înlocuit acest eu real cu eul fals, cu fantezia omnipotenței, a unicității. Ca să poată să mențină această fantezie, el trebuie să o alimenteze în permanență. Și persoanele cu dezvoltare tipică fac cam același lucru cu realitatea. Știu care mi este locul, știu care este casa mea, știu care este locul meu de muncă, îmi cunosc hainele, îmi cunosc comportamentele, mâncarea pe care îmi place să o mănânc și așa mai departe, și le reconfirm în fiecare zi, de fiecare dată când mă trezesc, mai întâi verific că sunt toate la locul lor. Desigur, nu în mod conștientizat, nu ne trezim și începem să verificăm în mod specific și determinat. Dar faptul că le vedem ne reamintesc cine suntem noi, ne oferă coerență, ținem minte funcțiile memoriei, ale gândirii, ne readucem aminte mediul nostru și creăm continuitate. Atât timp cât, ca și personalitate normală, ne raportăm la mediul extern, la realitate, avem dovezi palpabile că ceea ce credem noi este și real, se întâmplă, pentru că avem feedback. La fel se întâmplă în cazul eului fals, în momentul în care această fantezie preia rolul identității. În permanență trebuie reconfirmată ca fiind reală. Nu am cum să fiu superior dacă nu am cu cine să mă compar. Și atunci este nevoie de oameni. Narcisicul, în momentul în care este validat din exterior, reconfirmată fantezia grandiozității, reconfirmat eul fals ca fiind valid, funcțional, stabil, din punctul lui de vedere este stabil, din punctul lui de vedere, pentru că primește același feedback, pentru el se validează stabilitatea. Încă sunt cel mai bun, încă sunt superior, încă lumea este născută să-mi facă mie pe plac și să-mi dea tot ce am nevoie.
trebuie reconfirmat, pentru că atunci când narcisicul rămâne singur, el se umple de ură, de furie, de nesiguranță, de anxietate, pentru că așa funcționează dependența. În lipsa obiectului de dependență se produce anxietate, perturbare, dezechilibru. Dependența nu poate trăi fără. Nu este suficientă o doză comună, ci trebuie tot timpul crescută doza și crescută frecvența. La fel face și narcisicul. De la a-și reconfirma sieși, la a-i confirma familia, la a-i confirma partenerii de cuplă, a-i confirma colegii de muncă sau subalternii, a-i confirma prietenii și mediul social, a-i confirma absolut oricine, oricând, de fiecare dată. Pentru că niciodată nu este suficient. Este mulțumitor pe moment, dar după ceva timp expiră și trebuie reconfirmată. Exact ca o dependență. La fel ca o dependență, obiectul de dependență prin consum devine o disfuncționalitate, afectează funcționalitatea normală a persoanei. Obiectul de dependență care este la narcisic, respectiv ceilalți, dacă schimbă feedback-ul sau feedback-ul nu este suficient, îi produce disfuncții și dezechilibre în viața personală. Dacă este suficientă hrană narcisică, tot îi produce dezechilibre și dezadaptare în viața personală. Când este prea mult validat sau validat tot timpul, grandiozitatea crește, egocentrismul crește, scad perspectivele de interacțiune socială, scade flexibilitatea, se încapsulează și devine din ce în ce mai rigid și atunci dă perturbări dezadaptative. Funcționează la fel ca o dependență, pentru că realmente este dependență. Grandiozitatea și hrana narcisică este drogul preferat al narcisicului. Îi oferă plăcere, îl pune în centru atenției, îi validează fantezia grandiozității, îi dă scop în viață, are ce să facă. Fără fantezia grandiozității, narcisicul nu are ce să facă, pentru că este prea destructurat, prea distanțat de sine. Și atunci scopul în sine al vieții lui devine să valideze fantezia grandiozității. Dependența și validarea îi oferă scop, are nevoie și trebuie să valideze din nou. De asemenea, această dependență care primește feedback îi dă adrenalină, îl face să caute, să verifice, îi dă anxietate când nu o primește, îi dă extaz când o primește. De asemenea, îi dă control pe el, pe ceilalți, pe relații. Îl pune într-o poziție de putere și de superioritate, îi oferă posibilitatea să-i umilească, să-i denigreze, să-i abuzeze pe ceilalți. Este într-o postură de control. Este o dependență care oferă control. Și adictivii care consumă substanțe, de exemplu, se simt în control prin faptul că ei procură substanța și deplasează puterea de a se simți liberi, fericiți, mulțumiți la substanță. Substanța îmi poate da asta. La fel face și narcisicul. Deplasează capacitatea de a îi oferi plăcere, putere și control atenției celorlalți, validării celorlalți. Și atunci în ceilalți stă puterea de a-l valida, de a-i da controlul, de a se simți superior, de a se simți important și semnificativ, valoros în sine. De asemenea,
Această dependență de ceilalți are încă două roluri semnificative. Îi dă identitate, îi validează existența. Ceilalți vin cu un feedback care validează eul fals, asta înseamnă că el există. Nu poți să dai feedback la ceva ce nu există. Ca atare, acțiunile lui produc feedback-ul lor și atunci el este dependent și își creează identitatea din validarea pe care ei o oferă. Un alt rol este anxiolitic. Îi scade anxietatea, îi reduce tensiunea, primește feedback, el este liniștit, mulțumit pentru o perioadă scurtă, dar este liniștit și mulțumit. Am făcut asta, am primit asta, am atins ce aveam de atins, sunt ok, sunt bine. Reduce anxietatea. Pentru că narcisismul suferă de anxietate cronică, suferă și de depresie și obsesiv-compulsiv și își drenează de obicei aceste tendințe ca să scadă anxietatea, să scadă depresia, să scadă ritualurile, tensiunea ritualurilor și nevoia compulsivă de a face lucruri, de obicei utilizează substanțe, alcool, consum de droguri, le utilizează special ca să poată să-și scadă tensiunea internă. Diferența dintre adictiv și narcisic este că adictivii de obicei consumă substanțe pentru a schimba percepția asupra mediului exterior. După ce consumă substanțele, sunt mai pozitivi, mai relaxați, mai optimiști, viața este frumoasă, lumea pare un loc mai bun și atunci este vorba despre a modifica sau a tolera ceva din exterior. Adicția le dă o speranță și optimism. Narcisicul însă are nevoie de hrană ca să-și modifice percepția internă, peisajul interior. Narcisicul are această adicție ca să-și regleze imaginea de sine, să se simtă important, să se simtă valoros. De asemenea, și reglează funcțiile eului, îi crește toleranța la frustrare, îi crește răbdarea. Pe moment este adevărat, sunt temporare, dar le reglează, sunt funcții ale eului care necesită o reglare din exterior. Narcisicul nu poate să se autoregleze. Narcisicul nu are insight, el nu are contact cu el. Tot ce rulează în narcisic este doar această fantasmă care se desprinde la un moment dat și de cogniție. Este o creație absurdă, ruptă de cogniție, de realitate și de emoționalitate. Și atunci tot ce vine din exterior funcționează pe a regla funcțiile eului. De asemenea, îi susține și îi validează fantezia grandiozității și a superiorității care este însăși esența lui, însăși identitatea lui. Rolul adicției în mod normal este să pună limite, să ofere structură, să creeze ritualuri. Adicția este un comportament autodestructiv și masochist. Însă pentru un narcisic, adicția nu respectă aceste reguli. Este total destructurată, compulsivă, frenetică, impulsivă, dar are rol autoconstructiv și autoprotectiv. Practic, este exact invers. Are nevoie narcisicul să fie dependent ca să poată să fie aproape funcțional, aproape adaptativ. Absența obiectului dependenței generează comportamente antisociale, agitație destructurată, devine paranoid, devine fobic și identificăm aici emoțiile de furie și de frică
care devin copleșitoare. Și în adicție se întâmplă la fel. În momentul în care lipsește obiectul de dependență și este nevoia copleșitoare, omul devine destructurat. La fel și narcisicul. Narcisicul era destructurat și înainte. Obiectul dependenței îl mai structurează și îl mai liniștește puțin. Nu ajunge la o structură în normalitate, nu ajunge la o stabilitate și la o coerență, dar îl mai ponderează. Pe când adictivul se poate trata de adicție și după aceea să trăiască o viață normală, obișnuită, narcisicul nu se poate trata de adicție. Este însăși baza existenței sale, este însăși singurul lucru care îl ajută să funcționeze. Tocmai de aceea am spus că narcisicul este adictiv, funcționează ca coadă, ca o adicție. Din cauza destructurării, din cauza nevoii de sens, de scop și de stabilitate, nu și le poate procura singur. Are nevoie să fie din exterior. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.